Sunteți gata pentru ultimul meci al serii? Să vă aud! În aplauzele dumneavoastră, în colțul albastru, fine, la categoria 95 de kilograme, Dan Bradă! Adversarul lui în această seară, în colțul roșu, este Radu Medeleanu! Ultimul meci va încununa un Urban Legend 16 spectaculos. Îi vom urmări la lucru pe doi super grei, Dan Bradea pentru Benny Fight Academy, mănuși de culoare albastră acum alături de antrenorul său, și pe Radu Medeleanu, capitanul echipei Urban Legend Management, capitan la Benny Fight Academy, a fost desemnat în această seară Daniel Moldoveanu, învingătorul meciului anterior. Avem în față doi sportivi de calitate. Pot să vă spun despre Daniel Bradea că mi-a fost elev în urmă cu aproximativ 6 ani. Un luptător de excepție. Avem parte de un meci bun, un meci dificil. Bradea vine după o pauză de competiții, însă el este acum reprezentant al Academiei Benia de Boi, unde se pregătește foarte bine. Radu Medeleanu este un sportiv activ cu lovituri foarte puternice, care în urmă cu puțin timp a mai avut un meci foarte puternic și iată că nu mai stau la tatunat acești doi luptători și vor să arate publicului de ce meciul acesta își merită locul în main event. Îl lasă Medeleanu să atace pe sportivul cu mănuși albastre. L-a ghicit Dan Bradea cu câteva lovituri, iată și aici din clinci și cu un genunchi foarte frumos. Zâmbește Radu Medeleanu la Dan Bradea. Pare că se simt bine ambii în ring. L-a provocat cu câteva gesturi, acum câteva secunde. Un croșeu ratat, iată ce bine se simte Radu Medeleanu la el acasă.
Nici Dan Bradea nu se simte mai prejos. Cere o lovitură ceva mai tare Medeleanu. S-au încins spiritele aici la Scoicaland. Probabil o să avem o parte de un meci cu un final demn de main event. Un meci tipic pentru super grei, mișcare puțină în ring. Da, dânsii sunt luptători la sub 95 de kilograme. Lovituri foarte, foarte puternice pentru Bradea. Să vedem cum îi răspunde Radu Medeleanu, capitanul echipei Urban Legend. L-a înghesuit acolo în ring pe Medeleanu, Dan Bradea. Până acum avem parte de un meci spectaculos. Nu putem să înclinăm balanța spre niciunul. Poate un pic pentru atitudine în favoarea lui Dan Bradea, că a ținut mai mult centru și a atacat mai mult. Însă Radu Medeleanu a răspuns de fiecare dată cu succes. Îi reproșează lui Dan Bradea că nu simte loviturile. Iată că s-a terminat și prima repriză. Un meci foarte frumos. Da. Și cu momente gustate de public oferite de Radu Medeleanu. Meci egal până acum, meci frumos făcut de ambii sportivi. Un pic atitudinea lui Bradea a făcut probabil diferența în prima repriză. Să vedem cum decur treburile în repriza a doua. În repriza a doua întotdeauna e repriza care face diferența. Iată că Bradea continuă să atace primul. Medeleanu pare că îl așteaptă cumva pe Bradea, nu știu ce vrea să-i pregătească. Îl invită la luptă. A conectat o directă foarte bună cu brațul drept Radu Medeleanu. L-a prins în brațe și pare că nu mai vrea să-i dea drumul Bradea. Da, supărat puțin Radu Medeleanu. S-au mulmuiat puțin sportivii. E și mai dificil la o astfel de categorie să mențină un tempo alert. Se simte foarte bine Medeleanu ring, iar ce spectacol ne oferă. Bradea continuă să fie atent și nu îi pasă de ce capcane îi întinde Medeleanu. Probabil vrea să-l deconcentreze, însă e o tactică probabil pentru a-l enerva, a-l scoate din ritm. Da. Primește acuzația cum Bradea că ar trebui să-l lovească mai tare pe Medeleanu ca să simtă ceva. Din nou a intrat în clinci. Foarte simpatic Radu Medeleanu cu reacțiile pe care le are la fiecare lovitură din partea lui Bradea. Într-adevăr. Bradea îmi place că continuă să fie concentrat. Fiecare e cu concentrarea lui.
Îl atacă Bradea cu 1-2-3. Medeleanu se uita pe... să vadă pe unde au zburat croșeile lui Bradea. Avem parte de un meci amuzant. Demn de un final. Să vedem dacă reușește Medeleanu să-l deconcentreze pe Bradea. S-a terminat și a doua repriză. Da. Parcă puțin mai clar în lovituri Bradea mi s-a părut în această repriză a doua, cu toate că și Medeleanu a luptat mai serios parcă decât în prima. Da, în schimb cel care a făcut diferența este Bradea, pentru că el a atacat, iar Medeleanu l-a așteptat și a ripostat. Însă pentru atitudine cred că puțin a făcut diferența luptătorul de la Beni Fight Academy, Dan Bradea. Mi se pare că a fost puțin mai... își dorește mai mult victoria decât adversarul său. Mai avem 3 minute să găsim câștigătorul acestui meci. Un meci frumos. Până avem acum șanse și la un knockout? Sunt șanse foarte mari, deci când vorbim de categorii de peste 80-90 de kg, knockout-ul poate să vină oricând. Îl așteaptă Medeleanu, mi se pare că au trecut la o altă viteză luptătorii. Deja se caută lovituri mult mai în forță. L-a așteptat Bradea cu un croșeu după un middle foarte bun al lui Medeleanu. Un 1-2 reușit de Dan Bradea. Parcă așteaptă o lovitură bună Medeleanu. Sunt sigur că așa gândește. Low kick-uri foarte puternice de partea lui Medeleanu. Pare că ambii sportivi și-au făcut tema foarte bine. Sunt sigur că s-au căutat foarte mult unul pe altul. Un croșeu bun pentru Bradea. L-a surprins și Medeleanu cu un uppercut de dreapta. Și iată, Medeleanu ne surprinde și cu faptul că deține inițiativa în această ultimă repriză. Este cel care împinge adversarul spre corzi. Apare că s-au schimbat rolurile. A luat Medeleanu centrul ringului, Dan Bradea pare că face pasul în spate. Însă și asta face parte din strategie, să-ți inviți adversarul la luptă și să-l aștepți cu o contră foarte, foarte bună. Ultimul minut din acest meci. O eschivă foarte bună pentru Medeleanu. Fizic stau amândoi foarte bine. Da, de aplaudat luptători la peste 90 de kg care luptă în a treia repriză și în ultimul minut cu intensitatea asta. Da. Un meci foarte frumos. Zâmbește Bradea, simte că mai are puțin. Op! Cred că s-a dezechilibrat după ce a aplicat un low kick. S-a lovit ca de o stâncă de piciorul lui Bradea. Și se încheie meciul. În opinia mea, meciul poate să meargă în orice direcție. Probabil vom avea și aplauze meritate pentru ambii protagoniști. Foarte frumos meci. Foarte frumos meci. Și ce mi-a plăcut foarte mult la această gală și la toate celelalte de altfel, e că au fost meciurile foarte echilibrate.
Nu am văzut nicio diferență între nivelul adversarilor. Meciurile, absolut toate au fost foarte, foarte, foarte bine gândite, foarte bine calculate. Felicitări organizatorului pentru matchmaking-ul pe care ni l-a oferit în seara asta. Am avut parte de sportivi de calitate. Avem o decizie, nu vom avea extra round și se anunță acum învingătorul. Un meci frumos, probabil. Învingător meritat și în opinia mea. Un meci foarte frumos. A fost ultima luptă a Galei Urban Legend 16. Îi mulțumesc lui Florin Lupu pentru ajutor și mult succes în continuare. Vă mulțumesc și eu și doamne, sper să ne întâlnim cu bine la următorul eveniment Urban Legend. Numai bine, seară bună! Cu aceasta, cu victoria la decizie obținută de Dan Bradea în meciul cu Radu Medeleanu, ne luăm rămas bun de la dumneavoastră. A fost Gala Urban Legend 16, Scoi Calend din Mamaia, 10 iunie 2023. Și cu o fotografie de final, vă mulțumim pentru atenție, toate cele bune, la revedere! Antrenorilor, organizatorilor și sponsorilor acestei serii.